Am aici sursa de tensiune, cu control digital. Și am oprit curent 0 prin protecție. Curentul cerut e mai mare decât cel care poate da. Deja e funcționare normală. Aici un mic scurt. Așa s-a restat, dar dacă uite aici, stă în protecție la curentul consumat și acum e normal. Ea mai încă e un lucru, să zic așa, deci am reușit să fac partea de fixare aici, mai am coolerul, locuța și transformatorul.